Salutare tuturor, sunt Buchi, voi aflați pe canalul meu de YouTube. Ei bine, astăzi am decis să fac un videoclip în care Lionel Messi și Moldovan o să se confrunte. Așa că hai să intrăm să luăm pe Moldovan. Unde Moldovan? L-am găsit pe Moldovan. Să luăm. L-am luat pe Moldovan și să vedem cine câștigă dintre Moldovan și Lionel Messi. Eu parez pe Moldovan. Bine, drept în vincul am dat cu Moldovan. Acum Lionel Messi. Hai Messi. Presimt că ratezi. Hai să văd. Bă, nu te cred. Pot prezice timpul. Acum Moldovan și presimt că Moldovan de 2 la rând. O scărița, dăm o scărița. Și gol. Bine, Moldovan. Îl bate Moldovan pe Lionel Messi. Lionel Messi presimt că dă gol. Tura asta dă gol. Sau ratează. Dă gol, am zis eu că dă gol. Scorul e de 2-1 pentru Moldovan. Moldovan șutează și în vinclu. Gol, bine Moldovan. Lionel Messi, să-l vedem pe Lionel Messi. Lionel Messi, hai Lionel Messi. Presimt că ratezi. Ce-am zis? No, nu te cred. E cel mai bun. E cel mai bun la prezis viitorul. Moldovan. O scărița. Moldovan. Gol! Bine, Moldovan. Lionel Messi. Lionel Messi. Și Moldovan. Moldovan. Gol. Gol, Moldovan. Bine, Moldovan. O să pun scorul pe videoclip, că am uitat scorul, dar haideți să vedem. Moldovan. Bă, mi înainte o dat Moldovan. Bă, l-am luat pe Moldovan și am așteptat. Ce slab o să fiu. Repetăm, nu-i corect, Moldovan, nu spune. Lionel Messi. Lionel Messi și gol. Lionel Messi, gol! Bravo, Lionel Messi. Să le vedem pe Lionel Messi. Moldovanul. Oh, rata Moldovanul. Mamă. Să vedem. Hai Moldovan. Și acum îl vedem pe Lionel Messi. Nu, Moldovan. Luăm pe Moldovan, ștează Moldovan. Moldovan dă gol, Moldovan dă gol. Bă, Moldovan, ai rătat. Asta o să fie ultimul penalti. Și dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, un subscribe și un share la prietenii voștri și pa!